Bine, v-am regăsit. Bună, Marius. Am înțeles că ai niște întrebări frumoase să-mi pui. Da. Hai să începem. Putem începe? Da? Da. În procesul te întreb, de ce noi nu trăim experiențe atât de fascinante precum ai trăit tu și ne povestești în cărțile tale? Pentru că suntem fascinați de exterior, de lumea din jur. Și ea ne ocupă tot timpul și tot orizontul. Adică faptul că atenția noastră e îndreptată către materie și practic tot ceea ce noi facem este îndreptat către exterior, face să fie imposibilă această trăire a acestor experiențe pe care tu ai avut parte. Da, pentru că trăim exclusiv în lumea aceasta și ne ia atenția, ne ia grija, toate preocupările noastre sunt orientate spre exterior. Și în momentul în care noi am face să zicem schimbarea asta de paradigmă și ne-am orientat către interior, atunci am avea șanse să trăim și noi ceea ce tu ai experimentat deja, nu? Trebuie să ne luăm puterea înapoi. Și puterea înapoi se ia prin oprirea judecății. Adică să nu mai aruncăm vina în afară, să nu mai vedem rău și vinovați în lume. Și atunci ți-o lua puterea înapoi. Adică trebuie să consider că totul pornește din tine și să înțelegi că exteriorul doar ne oglindește. Deci exteriorul doar execută definițiile și etichetele noastre. Deci ce îți vine din față nu era înainte așa, ci întâi așteaptă ca eu să pun etichete sau să dau o definiție și îmi execută definiția. Deci exteriorul doar materializează ceea ce gândim noi. Este doar o oglindă și ne întoarce înapoi ceea ce suntem. Am înțeles. Înseamnă că conversația noastră interioară se regăsește în exterior. Adică ceea ce noi gândim, ceea ce credem, credințele noastre, etichetele noastre și așa mai departe, ceea ce avem în interior, o vedem în oglindă în exteriorul nostru ca o consecință, ca un efect. Da, trăim viața interiorului nostru. Noi, de fapt, ne notăm în propriul interior. Noi trăim viața gândurilor noastre. Am schimbat gândurile, s-a schimbat realitatea. Da. Dar oare de ce suntem noi gândirea altora? De ce oare fiecare dintre noi nu e gândirea lui proprie sau nu-și creează propria realitate, ci cumva am rămas așa în gândirea altora? Parcă suntem gândirea altora. Da, preluăm conceptele de alții și lucrăm cu ele și ajungem la concluziile care ne-au fost pregătite. Deci noi nu trăim adevărata realitate, nici nu știm cum este, trăim viața gândurilor și conceptelor altora. Și totul vine din faptul că punem interesul nostru pe primul plan. Eul nostru îl punem mai presus de toate și atunci noi ne credem că suntem o ființă separată. Când ne vedem o ființă separată, îl vedem pe celălalt adversar sau dușman sau concurent și intrăm în luptă cu el. Adică derivăm fericirea din exterior. Adică credem că exteriorul ne poate face fericit. Atâta din câte aruncăm vina în afară, noi credem că exteriorul ne poate fericit, dar ne-am pierdut puterea. Puterea am pus-o în exterior. Din cauza asta, singura soluție este să ții puterea înapoi. Dar ca să se întâmple lucrul acesta, omul trebuie să își retragă atenția total de pe lumea înconjurătoare și să oprească judecata, critica, acuzația, învinuirea, condamnarea, reproșul, invidia, toate lucrurile astea trebuie oprite. Și când le oprește, pornește restaurarea vieții lui. Deci el începe să atunci să conștientizeze că este o ființă a cerului. Atâta timp cât aruncă vine în afară, se va vedea o ființă separată și va lupta. Te înțeleg eu acum din ceea ce tu îmi spui și vreau să te întreb, este că noi de fapt, sau eroarea este, că noi am pus sursa în exterior. Adică sursa reprezentând divinitatea, reprezentând iubirea sau bucuria, am așezat-o în exterior.
Da, l-am pus pe Dumnezeu în afară. Asta e greșeala fundamentală. Adică sursa am pus-o în exterior în loc să o punem în interiorul nostru. Și încercând dată ce găsim că sursa e în interiorul nostru, adică sursa iubirii, a vieții, a bucuriei, divinitatea, e în interior, atunci viața se schimbă, da? Exact. Meister Eckhart, un mare mistic german, era gata să fie ars pe rug pentru simplu fapt că a spus că Dumnezeu este în noi și nu este în afara noastră și că nu trebuie să faci nimic ca să poți să-L obții, ci doar să-ți dai voie să exprimi însușirile. Deci asta este problema noastră cea mai mare. Nu ne comportăm ca Iisus. Nu ne purtăm ca Iisus. Da, dar de ce crezi tu, Marius, că noi mai mult am crezut unor concepte preluate de la alții decât Scripturii, care Scriptura ne-a spus că Dumnezeu este și în interiorul nostru? Adică noi avem scrise aceste lucruri, dar că le-am ignorat cumva sau am crezut altor concepte. Adică scrie peste tot că Dumnezeu este absolut peste tot. Da, este... Adică, este greșeala fundamentală. Noi nu credem că din față vine numai Divinul pe diferite paliere de vibrație. Adică El este și trădătorul, și mincinosul, și bețivul, și omul nespălat. Este în toate formele. Nu oamenii sunt de vină, ci Dumnezeu îi pune să ia anumite roluri ca să ne corecteze pe noi, să ne ducă în iubirea orice ar fi, să ne scadă orgoliul. Deci nu că este rău în lume, și doar noi nu iubim oamenii destul și din cauza asta ei trebuie să se comporte într-un mod care să ne deranjeze, să ne ducă în iubire. Ne forțează. Da. Și atunci, concret, cum ar trebui noi să funcționăm în divinie când, de fapt, toată lumea din exteriorul nostru, toți din jurul nostru, se pierde în ego? Cum ar trebui să facem concret? Deci, ne detașăm? Ego-ul caută să lupte pentru corp, să apere corpul. Sufletul nu apără corpul, pentru că corpul reprezintă 0,53%, deci este nesemnificativ. Deci noi, ca să trăim ca suflet pe pământ, trebuie să trăim într-o stare de abandon și de lepădare de sine desăvârșită și continuă. Și în momentul în care trăim în acest mod, nimic din exterior nu ne mai poate deranja, că fără ego nu poate să ne mai atace nimeni. Deci problema noastră este să... Bariera fundamentală este ego-ul, adică interesul propriu. Binele nostru mai presus de toate, adevărul și dreptatea noastră înseamnă diabolizare, înseamnă diavol. Deci binele nostru este chiar diavolul. Deci toată lumea caută și luptă pentru binele propriu și din cauza asta se diabolizează și ajunge să fie capabilă să facă rău, să urască, să... fii agresiv, deci de aici vine. Prezența agresivității înseamnă diabolizare. Noi nu știm că suntem o ființă a cerului. Aici este problema noastră. Pentru că ființa cerului, spre exemplu, nu se supără niciodată, acceptă totul, iartă totul și nu caută niciodată ale sale. Adică este invers decât facem noi. Noi considerăm viața ca o continuă adăugare de satisfacții la corpul nostru. Și ea nu este asta. Viața este invers, este o continuă depărtare de materie. Când am venit pe viață, m-a dus sângerul meu la un pod și acolo mi-a zis așa: uită-te la ei, toată lumea aceasta merge într-o direcție complet opusă scopului pentru care au fost trimiși ei pe pământ. Deci scopul nu este a aduna, ci a pierde, a nu aduna. Adică a nu vrea mai mult decât ai nevoie, pentru că în momentul în care omul depășește necesitatea, îi se ridică un voal pe față și devine orb și surd. Și atunci îl vede pe celălalt pe aproapele lui ca un adversar, ca un dușman, ca un concurent și intră în luptă cu el. Deci problema noastră fundamentală este că depășim necesitatea. Când am depășit necesitatea, nu mai contează absolut nimic, rugăciune, absolut nimic, este zero. Pentru că omul se duce și practică un ritual. Și când se întoarce acasă, se întoarce în comoditățile și bunăstarea lui și nu a făcut nimic. Până nu se reduce bunăstarea, nu se ridică voalul. Da. Deci ca să păstrezi agresivitatea lumii și lumea aceasta într-o continuă neliniște și nemulțumire,
Și într-o luptă unii cu alții continuă, trebuie să îi lipești de materie și îi stimulezi consumul. Când el pune materia pe primul plan, el se diabolizează, nu mai este o ființă umană. Da. Deci să înțeleg, adică să te întreb așa, suferința e o alegere de fapt. Noi alegem să suferim, înțeleg. Prin modul ăsta alegem noi suferința. Când alegem plăcerea, alegem durerea. Deci câtă da. Plăcere, atâta durere. Pentru că exterior, deci plăcerile ne iau din energia vieții. Materia fiind secundară nu ne dă nimic, doar ne ia. Deci noi când mâncăm o ciocolată, nu ne bucurăm de ciocolată, ci ciocolata este o ocazie care scoate din noi energie subtilă și noi ne bucurăm de energia noastră, dar am pierdut-o și am murit puțin. Deci materia exterior doar ne omoară, ne ia din viață, mănâncă din noi. Noi, ca să putem să trăim aici pe Pământ, trebuie să ne distanțăm, să ne îndepărtăm de lumea aceasta, de fericirile ei și de atracțiile ei și să nu le vrem. Puterea de a le respinge, de a nu le dori, este puterea ascensională în lumea de dincolo. Deci puterea de înfrânare și de restrângere este puterea ascensională. Deci noi nu putem să urcăm când adăugăm la noi. Urcăm în lumea de dincolo când ne îndepărtăm, când nu vrem. Când nu vrem binele, ușorul, plăcutul, atunci noi urcăm. Când spunem nu la atracțiile vieții și spunem la da la solicitări. Da. Aș mai întreba ceva acum tot din registrul ăsta. De ce e important, de exemplu, să trecem cu acceptare prin ceea ce nu ne place? De ce trebuie să acceptăm ceva ce nu ne place? Ce se întâmplă atunci când noi acceptăm de fapt? În momentul în care accepti neplăcerea care ți se dă din față și vine de la divin, în clipa respectivă se distrug programe din spate pe care le-am primit de la alții sau sunt ale noastre și suferința ego-ului este fericirea sufletului. Deci în momentul în care ego-ul nostru suferă drame personale, are pierderi, se vaită, are dureri, se plânge, sufletul se eliberează. Deci este cea mai mare fericire pentru suflet. Și dacă o luăm pe invers, cum a spus Părintele Sfântul Ioan Gură de Aur, spune așa, când trupul tău este bine și se bucură, sufletul tău își așteaptă pe ira. Deci când trupul este bine, sufletul își așteaptă pe ira. Deci toate lucrurile pe care noi nu le vrem sunt otrăvitoare. Adică ne iau viața. În momentul în care pierdem viața sufletului, sufletul ego-ul, deci posesiile înseamnă eu pe primul plan, binele meu mai presus de toate și ele, ego-ul ăsta este o presiune care se exercită pe suflet, îl duce dincolo de linia roșie subțire care este aici la mijlocul pieptului și dacă îl duce în poziția necatului, adică sufletul nu mai are timp să se ridice la suprafață, atunci el comandă extinția. Deci tot ceea ce dorim noi din lumea aceasta, stabilitate, siguranță, bunăstare, comodități, belșug, savoare, ne iau viața. Deci, și pe de altă parte sunt și iadul. Tot ce este plăcut și atrăgător este iadul. Deci noi trebuie să ne ferim de ceea ce, de noi înșine, de tot ceea ce noi prețuim mai mult. Lucrurile acelea ne omoară. Și atunci, concret, cum să facem ca să fim totuși într-un echilibru? Adică să facem balansul ăsta, astfel încât să ne satisfacem doar necesitatea, cum ar veni, doar cât avem nevoie, un minim, nu? Iar tot ceea ce este excedental să refuzăm sau să dăruim sau să ne înfrânăm sau așa. Adică să încercăm mereu să ținem această balanță, să nu depășim necesarul, nu? Asta e soluția? Ca să... Nu, soluția este în puținere continuă. Adică să mergi pe puțin, pe modest, pe simplitate și smerenie. Pentru că Divinul este jos de tot acolo unde se strâng apele. Este infinit de umil. Deci noi ca să putem să atingem Divinul, trebuie să fim asemănător cu El. Adică umilință maximă înseamnă iubire maximă. Deci trebuie să ne împuținăm tot timpul, să nu vrem bucuriile materiei și ale corpului, pentru că atunci se întărește orgoliu. Și omul se vede ca o ființă separată și începe să lupte. Pe de altă parte, materia fiind secundară, ia energie de la ceea ce este primordial. Deci ia energie din sufletul nostru și mănâncă din noi. Inclusiv static. Spre exemplu, o casă frumoasă, o mașină frumoasă, mai mulți bani decât ai nevoie,
iau static energie subtilă din noi, prin prezența lor. Faptul că există îți ia din energie și datorită sentimentului de proprietate. Dar oare de ce materia a devenit Dumnezeu nostru? Așa, pentru atât de mulți oameni. Adică materia reprezintă o chestie atât de importantă. Suntem deci am fost programați, deci stăpânii la lume ne-au programat ca să intrăm în iad. Deci ăsta este programul lor. Deci este o metodă de scădere a populației. Îndemnul acesta continuu spre consum ne lipește, devenim o ființă agresivă și agresivitatea noastră atrage forțele cerului ca să ne aducă înapoi. Și asta se întâmplă. Să ne întreb acum ceva, din ce ne spui tu, te-aș întreba, de ce ca să fii iubit, trebuie să fii tu mai întâi iubire? Pentru că în momentul în care ești iubire, orice ar fi, atunci exteriorul, fiind oglindă, ia forma interiorului tău și nu poate fi altfel. Deci fără ego nu există ceva din afară ca să te poată ataca, pentru că nu are ce să scadă la tine. Deci cel mai important lucru și toate problemele din viața noastră se rezolvă întotdeauna prin mai multă iubire. Adică ele sunt doar ocazia crescut din noi iubire. Înțelegere, îngăduință, acceptare. Noi greșim pentru că punem binele nostru pe primul plan, adică binele corpului nostru. Și noi nu suntem corpul. Adică întărim toată viața noastră de dimineața până seara, întărim un orgoliu, un ego. Iar ego-ul este diavolul, este antichristul, este la purtător. Deci noi toată viața noastră îl îmbrăcăm pe diavol. Îl hrănim, îi dăm cele mai savuroase mâncări, îl plimbăm peste tot în lume, dar este vorba despre... Și așteptăm ajutorul de la Dumnezeu. Da, facem totul pentru diavol și așteptăm ajutorul de la Dumnezeu. Pe Dumnezeu nu-l atingem niciodată, nici nu-l cunoaștem. Nici nu știm că avem suflet măcar. Da. Dar... E adevărat că sufletul nostru nu cunoaște moartea? Da, sufletul nostru vine de dincolo, se întoarce înapoi, el este este infinit, adică viața lui nu are sfârșit niciodată și este nelimitat. Dar pe de altă parte, noi fundat la 15 secunde în spatele formei, suntem una cu tot ceea ce există, cu sufletul a tot ceea ce există, cu sufletul soarelui, a muntelui, al mării, al oceanului, a tot ceea ce este pe pământ și, de fapt, suntem spațiu, spațiu de puncte ori de fericire. Și noi suntem unul dintre punctulețele acelea, adică fiecare din noi este una cu muntele Himalaya, care este totul punctuleț, sau cu oceanul Pacific, care este totul punctuleț. Deci, adică totul are aceeași valoare. Totul este același. Tot avem o valoare identică, nu? Egală. Nu este ceva mai mult decât altceva. Toate sunt egale. Da. Da. Am înțeles. Dar vezi că mintea noastră nu acceptă ca reale aceste informații pentru că ea nu le-a experimentat. Și atunci cum facem cu lucrul ăsta? Mm. Pentru că mintea, de-abia când experimentăm ceva, acceptă că e real. Altfel crede că sunt fantezii. Așa e mintea noastră. Înțeles? Și atunci, cumva, noi trebuie să avem și lupta asta cu propria noastră minte, pentru că noi nu credem atâte lucruri, deoarece nu le-am experimentat. În momentul în care le-am experimentat, atunci mintea le ia ca și reale, pentru că provin din experiența noastră. Corect. Și atunci, cum să împăcăm noi lucrurile astea? Că de-aia mintea se opune acestor informații sau nu le crede sau nu le-a ascultat așa, ca favorite, tocmai datorită faptului că noi n-am experimentat. Mintea să nu experimentează, nu primește drept real. Și cum să face? Să o convingă. Ceea ce se întâmplă este lucrul cel mai bun care se poate întâmpla în momentul acesta. Deci nu e nevoie să forțăm etape. Stăpânii anume ne lipesc într-adevăr de materie, apare agresivitatea interioară și apar după aceea suferințele, durerile, dar în urma suferinței și durerii, omul la un moment dat se satură de atâta durere și se oprește din căutare și
își găsește natura lui. Problema este că el doar aleargă. Când se oprește din alergat, își va găsi natura. Dar ca să se oprească din alergat, el trebuie să se sature, să se sature de suferință. Deci etapele sunt corecte, dacă nu în viața asta, altă dată, dar momentul în care el vede că nu atinge nicio liniște, nicio pace și din contră este mai neliniștit și mai agitat și mai nemulțumit, poate să vină un moment în care se satură de atâta durere și abandonează lupta și alergatul. Și când se oprește din alergat, atunci găsește natura lui, care era în spate acolo și l-aștepta dintotdeauna, fericirea aceea fără margini, care este fără obiect și nu depinde de nimic din afară. Ea doar așteaptă să o găsești. Noi zi de zi, tot timpul, doar alergăm. Alergatul acesta obturează și blochează posibilitatea de a afla cine ești tu cu adevărat. Da. Ne mai spuneai că nu există celălalt. Așa e? Da, nu există. Adică celălalt. Suntem o ființă comună. Când înțelegem că suntem o ființă comună, suntem cum sunt organele în corpul nostru. Deci fiecare este unul dintre acele organe. Sau cum sunt celulele din corpul nostru. Deci toate celulele fac totul pentru celelalte și fac totul pentru întreg, cu toate că nu-l văd. 80% din energia celulei o dăruiește. Nu păstrează pe ea, tu ia decât 20%. Deci asta ar fi soluția. În momentul în care mai mult dai decât ei, atunci te unești cu ființa comună și trebuie să înțelegi că Dumnezeu apără întotdeauna interesul tuturor și se opune interesului propriu. Deci noi când urmărim binele individual mai presus de toate, aceea este diabolizare și nu avem cum să scăpăm din zona aceea deschisă de Ilie Cioară în moartea morții și de săvârșirea, unde este scrâșnetul dinților. Și spuneam și astăzi într-o emisiune despre Shangri-La 11, că oamenii care au poziții importante în societate și se opun interesului tuturor, sunt candidați la zona cea mai de jos în mele dincolo. Și de-aia recomand să citească Moartea Morții și Desăvârșirea lui Cioară. Explică foarte bine. Deci noi când ieșim din corp, este conștiința care este modelul ideal, se ridică. Conștiința care este modelul ideal, cum trebuia să fim și nu am fost, iar sufletul nostru îi trece prin față cam în 3 minute toată viața cu viteză foarte mare și vămile. Vămile sunt toate momentele în care el a intrat în conflict cu ceilalți și se arată unde a căzut și unde s-a ridicat și la peste 95% dintre oameni nu reușesc să cadă, să iasă din zona respectivă pentru că ei sunt atașați de material și materia doar îi blochează să urce. Da. Trebuie să mai întreba când începe miracolul. Când te lași pe tine. Da. Când te lași pe tine, pornește imediat miracolul. Da. Adică că nu vrei să câștigi, nu vrei să aduni, nu vrei să ai mai mult decât ai nevoie. Când dai întâietate celuilalt, când te lași folosit și când faci voia celuilalt și nu voia ta. Deci atunci pornește miracolul. Adică dai întâietate aproape lui tău, îl pui pe primul plan, nu pe tine. Tu te pui în poziție secundară și mergi pe celălalt de jos în sus, cu tot respectul, înțelegând că în fața ta este divinul. Dar nu se poate atinge această înțelegere decât cât ne împuținăm. Aici e problema noastră. Deci atâta timp când noi depășim necesitatea, aceasta este bariera. Asta este voalul care ni se pune pe față. Stăpânii la lume, puterea lor este doar să continuă să ne stimuleze să consumăm cât mai mult. Și vom avea voal și nu vom înțelege și vom lupta între noi. Este foarte simplu. Deci lăcomia noastră este lăcomia lor. Deci noi le dăm putere prin lăcomia noastră. Și în momentul în care noi nu ne mai preocupăm de a aduna și a câștiga, atunci forța lor va scădea automat. Okay.
Nu știu ce să te mai întreb acum așa. Vezi că Pământul este un loc sigur numai pentru cei care iubesc? Pe Pământ este raiul, dar noi suntem nefericiți și în rai. Deci am venit aici să depășim lumea, nu, noi nu putem lua nimic din ea. La moarte, uite-te, când ajungem acolo, nimeni oricât de bogat a fost, oricât de multe a avut, pleacă gol, cum a venit. Deci Pământul este doar ocazia care scoate din tine energie subtilă, energie divină, adică te încarcă cu energie subtilă ca o baterie. Deci noi am venit aici să depășim lumea, ca în mijlocul atracțiilor ei să nu le vrei. În momentul în care nu le vrei, urci. Și cum îți explici că nu ne-a spus nimeni lucrurile astea? Sunt scrise. Nu le-a trăit? Nimeni? Sunt scrise peste tot, sunt spuse de mii de ani, dar noi doar le-am actualizat și le-am spus într-un limbaj mai accesibil. Dar ele sunt cunoscute. Da. Uite, te-aș întreba, Marius, dacă pentru alții de altă factură, de exemplu, dacă noi avem o frânare și avem dăruire suficientă și nu ne adaptăm, putem să reținem și materie ca să le slujim celorlalți? Adică dacă materia nu ne conduce. N-am încredere în noi. Ne lipim, adică, până la urmă, nu? Da, suntem vulnerabili și suntem limitați. Trebuie să înțelegem că nu suntem grozavi și oricând putem să cădem, oricât zicem noi că înțelegem lucrurile acestea, la un moment dat ni se poate pune o voală pe față și vom cădea. Adică nu facem față faptului că pot să vină spre noi avantaje și pot să vină lucruri pe care le doream. Nu facem față plăcerilor și fericirilor care ne pot veni din față. Nu facem. Cu cât omul este mai desprins, cu atât poate să primească încercări mai grele. Și nu știu dacă va putea să reziste. Adică îi se oferă tot ceea ce el visa. Și crezi că va putea să spună nu? Adică el spune acum că este că înțelege lucrul acesta, dar nu știu dacă când cresc fericire, dacă el poate să rămână tot așa de distant. Ar fi o soluție, că am discutat noi puțin înainte, lucrul acesta ar fi o soluție să stai în dezidentificare de eu, de ego. Adică să stai în poziția observatorului sau a privitorului. Adică în poziția sufletului. Să te compoți ca o ființă divină pe pământ. Și asta se face în felul următor. Trebuie mereu să fim atenți la ceea ce spunem. Și când ceva vine din față și ne produce o neplăcere, să zicem așa, Dumnezeu prin omul acela a venit și a distrus ego-ul meu. Dar eu nu sunt acela. Deci în afirmația asta nu există eu-ul. Eu-ul care să se identifice cu corpul și cu suferințele lui. Deci suntem doar sufletul care nu suferă, nu este afectat de nimic din lumea aceasta. Și când vorbește în modul acesta, impersonal, adică neutru, și rămâi în starea aceasta de observator, cât mai mult timp, dacă se poate, ziua următoare să fie o zi miraculoasă și așa tot mereu. Și ajungi, trebuie să te ferești de identificarea de a pune eu la corp și la dureri, la îndoiale și la nemulțumiri. Pentru că noi nu suntem nemulțumirea, nu suntem îndoiala. Noi suntem cel care nu este nemulțumit de nimic. Deci de fiecare dată să te oprești să funcționezi pe eu, pe ego. Pentru că privilegiul de a spune eu nu l-are decât sufletul. Numai sufletul poate să spună eu, dar sufletul este dezinteresat de a avea, de a câștiga. El doar iubește. Iubirea este doar a dărui, nu cere nimic în schimb, nu are nevoie să fie iubită. Deci este total pe dos. Inversul a ceea ce zice ego-ul este de fapt adevărul.
Pentru că, de fapt, ego-ul neagă divinul, neagă iubirea. Și în matematică se zice așa, negarea negației este teorema directă. Deci noi ajungem la suflet negând pe acest negator, care este ego-ul. Păi da, dar noi fix pe acestea le preferăm, fix pe astea le alegem mereu, adică plăcerea, materia sau puterea. După tot timpul, dacă așa în condițiile noastre concrete, avem așa cumva aspectul ăsta de a face alegerile astea deviate. Mai bine, că se face natural alegerea normală, adică să ne îndreptăm către puțin, către non-critic, să nu-l suspectați, să fim către divin, cum ar veni. E ca și cum ne-am defectat puțin. Nu? Da. Nu este foarte greu. Din poziția de a avea tot ceea ce dorim, noi nu o să putem să lăsăm nivelul la care am ajuns. Deci, soluția ar fi împuținarea. Adică să nu vrei mai mult decât ai. Mereu să dai ceea ce prisosește, pentru că ceea ce depășește necesitatea ți s-a dat ca să dai la ceilalți, nu ca să păstrezi tu. Deci noi suntem o ființă care suntem dezinteresați de lumea aceasta. Ființa divină care suntem, nu avem nicio treabă cu lumea aceasta, nu ne interesează. Deci în sine, pe noi nu ne interesează a aduna, a câștiga, nu avem treabă. Și ce ne facem dacă nu e, nu pare tentantă varianta asta? Și acum ne explică tot că nu pare tentantă asta. Adică... Mergem pe varianta oferită de ego și de stăpânia lume, adică ne ducem spre consum cât mai mult până o ținem o suferință cât mai mare. Și în momentul în care noi suferim, s-ar putea să ne dăm seama că, de fapt, am trăit o viață nefericită continuu și că nu aceasta este adevărată realitate. S-ar putea să înțelegem. Dacă nu înțelegem, nu-i nimic, venim în alt mod, altă dată. Acum te-aș întreba altceva din alt registru pe care mereu îl reamintim, cu care eu sunt de acord, și anume cu primordialitatea bărbatului. Care este părerea ta? Deci, tu, pe important să știm lucrul ăsta și important să-l punem în manifestare, noi ca femei. Pentru că capul bărbatului este Dumnezeu, iar capul femeii este bărbatul. Deci, femeia nu poate să îi spună nimic bărbatului, ea trebuie să rămână în energia ei feminină, care este secundară. Deci în poziție secundară, numai atunci ea poate să iubească. Și trebuie să înțeleagă că, de fapt, supunerea este cea mai mare putere pe care o are femeia, pentru că este exact supunerea lui Isus sau supunerea lui Dumnezeu. Dumnezeu se supune omului și se face praf, călcăm pe el. Pe de altă parte, El nu doarme niciodată și ne ține în viață, respirația noastră este respirația Lui, bătăile inimii noastre sunt bătăile Lui, miliardele celule funcționează la comandă de sus, noi nimic știm ce se întâmplă în corpul nostru, deci El se sacrifică continuu, nu doarme niciodată pentru noi ca să existăm. Deci sacrificiul maxim, supunerea, este de fapt cea mai mare putere a Universului și nu o vrem și nu o vedem. De altă parte, să mai iubire. Da, că am ajuns atât de aroganți. Adică de ce nu vedem lucrurile astea? De ce trebuie să ni le explice? De ce noi nu vedem? Pentru că suntem atașați de materia și punem lumea pe primul plan. Și trăim exclusiv în lumea aceasta. Și atunci pe ea o facem idol. Numai pe ea o vedem, numai pe ea o dorim, numai la ea ne gândim. În condițiile în care lumea aceasta este secundară. Tot ceea ce este creat este secundar, sufletul este primordial. Deci noi nu facem mai nimic pentru suflet pentru că nu ne convine. Pentru că ca să faci ceva pentru suflet trebuie să nu mai faci nimic, mai nimic pentru materie. Deci când este una, trebuie să piardă cealaltă. Deci nu se poate ajunge la suflet decât prin reducerea importanței materiei. Atât. Acum să revenim la bărbat. Nu trebuie să facă mult femeia decât să îl împuternicească, să-i dea, să-l respecte, să-l pună mai pe sus de toate, să aibă grijă de el, să-l încurajeze, să-l susțină, pentru că în spatele bărbatului este chiar divinul. Deci bărbatul este inspirat de divin, femeia nu. Femeia are acea energie foarte mare,
care este de fapt energia iubirii. S-a dat această energie ca să poată să nască. Și ea folosește această energie intrând peste teritoriul bărbatului. Și când face lucrul acesta, intră în conflict cu natura masculină. Trebuie să înțeleagă că bărbatul este de fapt principiul masculin, inițiator al creației. Și dacă este atacat, femeia atacă viața, natura, universul și pe creatorul universului în persoană. Și va fi oprită. Va încerca divinul se ocupă numai cu femeile, va încerca să o restrângă prin bărbat, dacă nu reușește se va îndrepta spre ea prin părinți și prin copii și dacă nu reușește atunci îi va da boli de lungă durată de care nu va scăpa, orice a fi. Deci este pedepsită crunt pentru că atacă viața. Eu cred că asta se întâmplă și pentru că noi avem scris, de nu mă veți asculta de bună voie, mă îndrept asupra voastră, adică cumva ascultarea asta trebuie să fie liberă, nu? Autentică, așa, adică să înțelegem că așa stau lucrurile, că dacă nu, atunci se îndreaptă asupra noastră cu tot felul de corecții, dacă nu facem lucrul ăsta de bună voie. Adică să stăm în poziția asta secundară. Așa e? Da, da, noi nici nu credem, nici nu ne gândim, nici nu știm că, de fapt, totul este divin. Nu există în lumea aceasta ceva care să nu fie El. Adică corpul nostru este El, sufletul nostru este El, lumea aceasta este sub control de sus, sub poruncă de sus, nu este nimic care să ne aparțină nou decât acestui concept care noi credem că suntem El, care, de fapt, nu are realitate de la sine. Numai sufletul are realitate. El vine de dincolo, se întoarce înapoi, numai sufletul este veșnic, ego-ul este doar un concept. Și noi credem în ceva care nu există. Din cauza asta, tot ce spune ego-ul nostru nu este adevărat și este o minciună. Când noi spunem că ceva nu este bine, nu e adevărat, pentru că nu există ceva care să nu fie perfect în lumea perfectă a lui Dumnezeu. Deci noi îl atacăm pe Creatorul Universului în momentul în care zicem că nu știe ce face. Nu se poate așa ceva. Și pe de altă parte trebuie să înțelegem că din față divinul vine sub diferite măști, oamenii iau doar roluri, ei primesc o poruncă de sus și vin și ne scad nouă orgolul, deci ne ajută și ne salvează viața. Niciun om nu vrea să-ți facă rău, de fapt, toți oamenii, Dumnezeu te îndumnezeiește și te duce în iubirea orice ar fi, te salvează sufletul nostru. Când înțelegem că nu există rău și vinovați în lume, atunci noi suntem liberi de judecată. Adevărată eliberare este de judecată, de critică. Când ajungem în starea aceasta de non-judecată și non-intervenție, am intrat în divin și acela este raiul. Capacitatea de a accepta umilința și jignirea în momentul în care cineva te bate, te scuipă sau te calcă în picioare și tu nu te superi, acela este raiul. Deci ne putem verifica imediat fiecare din noi dacă reacționăm prin diferite moduri. Dacă criticăm, acuzăm, învinuim, reproșăm, da, invidiem, ironizăm, noi de fapt am ales iadul. Acela este iadul. În momentul în care apare mânia, furia și ura și supărarea, acela sunt combustia internă, e focul iadului. Deci omul este candidat al zonei cele mai periculoase din lumea de dincolo și nu știe asta. Dar am spus că în direcția asta este îndreptat prin faptul că este îndemnat să pună materia pe primul plan și materia este secundară. Deci nu se poate pune pe primul plan. Nu se poate face nimic pentru ea. Nu există comentariu față de exterior. Nu se poate comenta. Este secundară. Este neimportantă. Da, păi, și atunci dacă este așa practic și destructurarea ego-ului asta, este o iluzie cumva, că ego-ul nu există, e o iluzie. Deci dacă noi cumva am înțelege că totul este doar de Dumnezeu, practic nu avem decât această schimbare de existență de făcut, nu? Exact. Totuși, uite, ne ia atâta timp. Exact, exact. Și nu ne este la îndemână. Păi nu, ca să putem atinge acest nivel de înțelegere că totul este divin, nu trebuie să ne împuținăm. Că nu se ridică voalul ăla de pe față și suntem orbi și surzi. Sau să suferim. Sau să suferim, da. Altfel nu se ridică. Da. Fără să se ridice voalul ăla, noi nu vom fi inspirați. Și nu vom înțelege.
Deci poți să-i spui cuiva cât vrei tu, poți duce la câte cursuri vrei tu, atât cât își mențină bunăstarea acasă, el nu va înțelege nimic. El trebuie să-și reducă bunăstarea ca să poată să se ridice voalul. Și nu va face asta nimeni niciodată. Adică tu zici că prin atașamentul ăsta de materie, de exterior, de așa, noi cumva avem ca un fel de lentile puse și vedem totul pe dos, nu? Și trebuie să ne detașăm, să ne înfrânăm, să ne smerim, cum ar veni, să ne împuținăm, să ne reducem și doar atâta avem șansa de a vedea corect realitatea, adică că peste tot e vorba doar despre Dumnezeu. Altfel noi nu înțelegem, nu? Exact. Egoul acesta e bariera. Și este o barieră formidabilă. Deci nu se poate depăși decât prin pierdere și prin suferință. Dar noi am putea să trăim și fără pierdere și fără suferință, dar trebuie să ne împuținem tot timpul. Adică să mergem spre puțin, nu spre mult. Invers decât merge toată lumea. Deci în împărăția lui Dumnezeu, omul care are de toate, omul modern, omul care are tot ce vrea, nu va intra niciodată. Spune. Am vrut să spun că noi cred că avem și paradoxul ăsta în cap, în sensul că am văzut foarte multă lume, sau am auzit sau așa, care s-au împuținat, sau au fost chiar modesti, săraci, nu știu ce, și nu au avut o viață frumoasă. Tocmai pentru că noi nu ne-am dat seama că poate în lumea lui Dumnezeu ei sunt foarte sus. Dar noi am judecat doar așa, cu ochii ăștia, pământeni, și am zis, uite, ce folos să te împuține sau să te smerești sau așa, ce beneficiu se aduce? Fără să înțelegem că în ochii lui Dumnezeu e un beneficiu foarte mare care îl primește sufletul ăla. Iar noi nu am primit așa lucrurile. Mă gândesc de ce nu avem așa entuziasmul ăsta să trecem pe modul ăsta, care de fapt e modul care e cel mai benefic pentru noi. Altfel e un mod autodestructiv, da. Vreau să spun că orice teorie sau știință care nu te duce spre smerenie nu e adevărat. E o minciună, este a egoului. Ei derivează logic una din alta pe orizontală și te îndepărtează de fapt de divin în momentul în care orice situație de viață trebuie analizată în raport cu Dumnezeu, deci numai pe verticală. Deci orice s-ar întâmpla este doar o îndepărtare sau apropiere de divin. Orice altă știință sau cunoaștere care este pe orizontală și nu te duce spre smerenie, adică nu te apropie de puțin, de divin, nu este adevărată. Toate cunoașterile acestea care te îndeamnă să ai, să aduni, să câștigi, să faci totul pentru interesul tău, pentru binele tău, pentru adevărul tău, înseamnă diabolizare. Deci sunt extrem de periculoase. Dar omul nu știe, el crede că important pentru el este să adune, să câștige, să aibă cât mai mult, dar lucrul acesta de fapt îl aruncă în iad. Tot ceea ce noi apreciem din lumea aceasta ne omoară. Stabilitatea, siguranța, comunitățile, bunăstarea, salvarea, plăcerile toate, fericirile lumii, toate acestea îți iau din energia subtilă, deci îți iau din viață și te omoară. Pe de altă parte, sunt poziția cea mai de jos în lumea de dincolo. Ca să putem să depășim această situație, omul trebuie doar să se restrângă continuu, să se înfrâneze, să se abțină, să nu vrea mai mult și puterea de a spune nu la atracțiile vieții și da la solicitările vieții, la tot ceea ce este greu, este de fapt puterea acestuia în lumea de dincolo. Și ne apropiem de sfârșitul emisiunii și vreau să mai spun un singur lucru. Foarte ușor se poate vedea ce alege omul. Când ajunge acasă, să zice că stă la etajul 10, are de ales să meargă pe scări sau să meargă cu liftul. A merge pe scări înseamnă a alege pe Dumnezeu. A merge cu liftul înseamnă a alege iadul. Ce alege omul? Sau am fost la Unirii, unde este, când ieși din metrou, în partea stângă este un escalator, deci scări rulante și în partea dreaptă niște scări foarte lungi. Am stat o oră acolo să văd ce direcții au oamenii. Nimeni n-a urcat scările. Nimeni, toată lumea a mers pe iad, nimeni nu a mers pe rai. Pentru că alege rai înseamnă alege greu. Alege ușorul și plăcut înseamnă iadul, pentru că îți ia din energia subtilă, îți ia din viață. Mulțumesc foarte mult! Eu mulțumesc și eu mai este îmbrățișez. Numai bine! Zi frumoasă!